Bună ziua la toată lumea, astăzi ne jucăm. Ea este, cred că, nevasta mea și trebuie să scăpăm de ea, fără să murim. Hai să-i dăm start, să nu vorbim prea mult. Wake up, sleepyhead! Hai noroc! Do you love me? Am iubită. That's not what I wanted to hear. Are you okay? Let's try again. Do you love me? Yes! That's not what I wanted to hear. Dar ce vrei să auzi? No. E. Mom and my stepdad went on vacation, so we're home alone. Deci tu nu vorbești română, nu? Are we home alone? Of course, alone. Just please don't try to escape and don't upset me. De ce te ții după mine în halul ăsta? Lasă-mă în pace. Ai zis că vrei să facem chestii. Ce e asta? Put that down right now. Bine, ho, gata! Dar ce te super așa la orice ating? E un fucking CD. Please don't use bad language. You're a fucking idiot. Put that down right now. Le-am pus, nu știu unde le-am pus. Oare pot să scap de tine, mă? Nu că fuge, că e handicapată asta, mă. Go away. You're not allowed here. Lasă-mă în pace! Vrei să intrăm în dulap? Don't come in here. Got it? Go away. You're not allowed here. Do you love me? 1, 2, 3. I'm coming for you. I found you. To calm her down, tell her what every girl wants. Ce vrea să aud orice femeie? I love you! I love you! I love you! I love you! You are beautiful! I swear to God! You are very beautiful. You are smart. I'm sorry. I'm sorry. I didn't do. Nu! A nebunit, mă. E handicapată. Poate dacă fug acum repede în dulap, poate nu mă vede. Da, pisoiul în gură. Definitely heard something. I'm sorry. I didn't do. I didn't mean to do that. Do you love me? Yes, I love you. I don't believe you. Why? Love is proven by actions. Imediat îți spun muzică. Să te calmezi, handicapata satului. What are these sounds? Oh, muzică. Why does the music make me feel calm? Do you love me? Yes, I love you. I'll forgive you this time. Ok. What happened? Put that down right now. Da, îți dădeam o floare, handicapato. Hooray! Let's go search for toys. Uite. Put that down right now. Ok, dar de unde să știu eu care-i? Auzi? Ia, hai tu să fugi după mine un pic. N-ai văzut nimica, da? Put that down right Am now. vrut, mă, dar... Hai să mergem la subsol. Vrei să mergem la subsol? Am găsit decorațiunile, ești fericită? Hai să mergem să împodobim pe omul ăla, doamne, ce mi-aș dori să te pot încuia aici. Home. Ce dracu fac cu astea? Vrei să bem o bere? Încă o bere și mai stau. Why did you upset me? Nu am vrut! I'm sorry, retardato! What are these sounds? I'm sorry. Ce, mă, nu te ajută, mă, nici muzica? Why are you doing this to me? I'm sorry! I'll forgive you this time. Oh, what is behind this door? You shouldn't try to open it. I will do it. Then I will have to kill you. Why did you upset me? Oh, nu iară, mă! Time to wake up. It's rude to snoop through other people's things. Dar nu caut cu răutate, mă, handicap. Nu, n-am vrut. I'm trying. Bun, și acum am luat-o de la capăt, adică toate sunt... Ok. Păi, dar nu mai sunt cheile în același loc. Opa, uite steaua. Hai să facem bradul. Mamă, și câte decorații nu mai trebuie puse într-un brad, valeleu. The star is found. Wow. Eu zic să-l lăsăm așa, arată perfect. Put that down right now. O să o pun! Este, perfect. Gata. Ai văzut cum am pus-o jos? Pare că te-ai crizat puțin după ochi, dar na. Două beri, una după alta. Ia și calmează-te. Ia, dă-i o dușcă. Ia-o și pe That's asta. tasty. Da, știu. I Ia-o și... want more. Ia, cam. De unde dracu? I'm hungry. I am hungry too. Ok, Let's make a gătește. pizza. Yes, bago. Only you will be cooking. Eu, mă, dar de ce eu, mă? Da bine, eu. What did you say? Ok, my lady. It's time to make pizza. Tu zgâtul mătii. Bun, ce ne trebuie? Put de drojdie. Unde dracu-i drojdie? Trebuie să o fac eu, mă. Please don't use bad language. Fac eu? Înseamnă că fac eu. Nu fac eu, mă, handicapato care-i. Las că o mâncăm și așa e bună și dă pe jos. Put that down right now. Dar n-am vrut să iau asta, am vrut roșia. Cum iau eu acest tomato? De ce, mă? Put that down right now. Bine, ho.
Na. Așteptăm să facă pizza, da? Nebună. Why did you upset me? Am deschis un dulap, tâmpito! Nu se închide ușa. Aici n-aveam cum să iau. Sorry! Uite o floare, my love. O floare. Rose, Yes. so romantic. Știu. Te rog să nu mă mai lovești încă o dată că mor. Nu vrei să și mâncăm? Let me show you your room. I said follow Da. Păi nu vezi că după tine vin. Vrei să stau așa lipită de sufletul tău. This is your room. Arată genial camera mea, ce să zic. I'm going to sleep. Ok. Please don't leave the room without me. Noapte bună.